Dimineața, îmi întind brațele și las umbra să-mi poarte crucea. Apoi mă înalt să privez ziua care trece pe lângă mine. Nu am îndrăznit niciodată să o întreb unde se duce. Se grăbește la întâlnirea cu neînțelesul sau fuge din restul zilelor mele? Și cine să-mi spună unde se duc zilele când se duc? Pe umărul care ți-a mărturisit tâmpla, întunericul uneltește împotriva cerului. Și ce să mai fac eu acum, aici între nopți, cu zilele care mi se întorc împotrivă? Și cu mine, ce să mai fac? Între mine și Dumnezeu, o umbră își târăște după ea copilăria. Ne vom prăbuși, femeie. Ne vom prăbuși înspre cer când pământul nu ne va mai încăpea cu toată nerușinarea din sânge. Nu sunt genunchi în greșelile celor plecați în duhul amiezii. Umbrele rămân întotdeauna în spate. Când ne așezăm cu fața spre cerul și ne deschidem unii altora inimile, nu este adevăr între noi și moarte, și nu adevărul este moarte, ci însăși părelnicia noastră despre el. Între noi și despre noi, întunecarea unei așezări în genunchi și în întuneric, cine să ne ierte, lumina mea, femeia mea din urmă? Întunericul nu are milostenia umbrei. Mi s-au lungit mâinile cu o moarte. Și cum să las lobode prin lume fără teama că într-o zi cineva ar putea să le strige cu numele tău și ele să uite că ți-au promis tăcerea? În graba de a pleca din vinerea noastră a rămas o promisiune de capăt și o frică. Dar cum să-ți fie frică să pierzi ceva ce nu ai avut niciodată? Mâinile mele, mai lungi cu o moarte, se întorc să caute mâinilor un rost. Să caute morții un rost în tăcerea de aproape jumătate de ceas care s-a așezat în ceruri. Ne morim prea curând, morțile noastre bătrâne.